A patra ediție Le Film de Cannes, Iași aduce evenimente speciale și invitați de seamă în următoarea perioadă în capitala Moldovei. Evenimentele se vor desfășura de astăzi până duminică la Cinema Ateneu. În avantpremieră va fi prezentat publicului și un film românesc despre Regina Maria. Mă bucur tare mult că această inițiativă lansată acum 10 ani de regizorul ieșean Cristian Mungiu se întâmplă pentru al patrulea an consecutiv la Iași. Sunt 10 producții cinematografice, avem o lansare de carte, 3 scurtmetraje și, bineînțeles, filme care se văd în premieră. Un lucru inedit al ediției de anul acesta e faptul că avem și un film românesc în avantpremieră națională, Maria, Regina României, un film artistic, un lungmetraj așteptat de foarte multă lume, mai ales că Iașul este și un oraș regal și avem foarte mulți regaliști printre noi. Acest film prezintă o întreagă istorie bazată pe fapte reale ce are în prim plan figura marcantă a Reginei Maria. Filmul Maria, Regina României, sper că va fi pentru publicul din Iași un eveniment de suflet. Așa a fost gândit, așa a fost realizat de o echipă foarte mare. Iar ideea care ne-a condus de la bun început a fost să dăruim românilor chipul unei regine simbol pe care, de altfel, o lume întreagă o cunoaște. În cazul filmului, este vorba despre un film artistic, nu un documentar. Așadar, un film artistic își permite diverse licențe artistice, își permite să o arate pe regina așa cum era ea, dar și așa cum era bârfită. Poate va fi ceva mai puțin obișnuit pentru publicul din România. Această inițiativă culturală este susținută și de Pleiada Boutique Hotel, care este și sponsor oficial al Operei Naționale Iași. Suntem bucuroși să fim partenerii de ospitalitate a celei de-a patra ediții de 5 stele ale Film de Cannes Iași și, așa cum bine v-am obișnuit, ne place să susținem inițiativele culturale, ne place să susținem oamenii care conjugă verbul a face și care pun reflectoarele pe orașul nostru, pentru că Iașul are ce arăta. Este bine cunoscut faptul că suntem sponsorii principale ai Operei Naționale Române Iași, că am fost partenerii seriilor filmului românesc și vă dezvăluim faptul că în această perioadă cinematograful Victoria se va redeschide, inclusiv cu aportul Pleiada Boutique Hotel, pentru că realmente credem că în momentul în care reușim să facem un Iași atractiv, turiștii vor fi cu atât mai încântați și mai înclinați să ne treacă pragul.